Victorie, cum a fost din teren? Mulțumim frumos, a fost un meci destul de dificil în prima parte, dar a doua repriză se pare că am avut un joc mult mai bun ca al lor, am ratat o grămadă de ocazii și cred că scorul putea să fie mult mai mare, dacă le dădeam 67 nu se supăra nimeni. Ce părere ai despre suporteri? Suporterii sunt minunati, ca întotdeauna, niciodată nu au stat departe de noi, tot timpul au fost alături, ne-au fost alături, au fost o familie pentru noi și sunt în continuare și la fiecare meci sperăm să vină în număr cât mai mare să ne susțină. S-a încheiat turul, numai victorii pe linie. Da, s-a încheiat turul, avem 13 victorii din tot atâtea meciuri disputate. Sperăm ca și în retur să avem același parcurs și în play-off și în play-out să câștigăm tot așa toate meciurile și să terminăm până la final să avem mai victorii pe linie. La Calafat, un meci greu, vă așteaptă? Da, la Calafat e un meci cu ocupanta locului 2. Ne vom mobiliza cu siguranță și vom câștiga și acel meci. Nici măcar nu... De fiecare dată când intrăm în teren cu orice echipă am jucat, nu ne gândim nici măcar la egal. Tot timpul ne gândim la victorie. Pentru cei din diaspora, pentru cei suporteri din afara țării, suporterii care nu pot ajunge la meci, un mesaj? Pentru absolut toți suporterii îi chem cât mai mulți la stadion să vină, care pot, care nu pot, să ne urmărească pe rețelele de socializare, să ne susțină și să știe că chiar dacă sunt acolo departe, noi o să luptăm și o să câștigăm pentru ei. Mulțumesc mult!